Deși Wagnerii au ocupat aproape întreg Bahmutul, ucrainenii au câștigat pozițiile înalte pe ambele flancuri, de nord și de sud, care vulnerabilizează foarte tare pozițiile rusești câștigate, expunându-le unor lovituri de artilerie și contraatacuri. Așa cum puteți vedea din analiza de astăzi, forțele Wagner decimate au ajuns la apogeu și nu vor mai putea conduce alte operațiuni ofensive pentru mult timp. Ziua 453 a războiului din Ucraina. Potrivit stafului general al armatei ucrainene, pierderile totale înregistrate de armata rusă continuă să crească substanțial de la o zi la alta, așa cum se poate vedea și în partea dreaptă a ecranului, unde găsiți pierderile actualizate pentru ziua de 21 mai 2023. Potrivit stafului, în noaptea de 22 mai, rușii au atacat obiective militare și de infrastructură ale orașului Dnipru. Atacul a fost efectuat cu 16 rachete de diferite tipuri și 20 de drone Shahed, așa cum se poate vedea și în imaginea din partea dreaptă, dintre care 4 rachete au fost de tip H-101. Acestea au fost doborâte la pachet cu un avion Su-35. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, gruparea Wagner și-a asigurat probabil granițele administrative de vest ale orașului Bahmut, în timp ce forțele ucrainene continuă să acorde prioritate contraatacurilor la periferia orașului. Oficiali militari ucraineni au raportat că forțele ucrainene controlează o parte nesemnificativă din sud-vestul orașului Bahmut, în jurul autostrăzii T-504, care este o recunoaștere tacită a faptului că forțele ruse au asigurat restul din vestul și nord-vestul Bahmutului, dacă nu tot. Declarațiile acestor oficiali indică faptul că forțele ucrainene s-au retras din zonele rămase din Bahmut, cu excepția celor adiacente celor două autostrăzi în oraș. Imaginile geolocalizate publicate pe 21 mai au arătat forțele Wagner ridicând steagurile Rusiei și Wagner peste o clădire rezidențială din cea mai vestică arie a Bahmutului. Capturarea probabilă de către grupul Wagner a ultimei zone mici rămase din vestul Bahmutului nu are impact asupra contraatacurilor ucrainene aflate în desfășurare la nord sau la sud de Bahmut și nu afectează controlul ucrainean asupra liniilor de comunicații terestre în jurul Bahmutului, pe care forțele Wagner epuizate ar trebui să le facă pentru a desfășura alte operațiuni ofensive. Forțele ruse vor avea probabil nevoie de întăriri suplimentare pentru a ține orașul Bahmut și flancurile sale în detrimentul operațiunilor în alte direcții. Institutul pentru Studiul Războiului a observat unități de artilerie ale brigăzii 132 gărzi de puști motorizate, care a fost observată anterior în zona Avdiivka, care operează acum în direcția Bahmut. Surse militare ucrainene au raportat că forțele ruse au pierdut o parte din înălțimile dominante din jurul Bahmutului și au remarcat că progresele susținute ucrainene ar putea duce la încercuirea tactică a forțelor Wagner în Bahmut. Brigada de asalt separată a treia ucraineană a declarat pe 20 mai că contraatacurile brigăzii au extins buzunarul ucrainean din zona Bahmut la 1750 de metri lățime și 700 metri adâncime. Imaginile geolocalizate au arătat brigada de asalt separată a treia ucraineană lovind forțe ruse nespecificate la sud de Klishchiivka, 7 km sud-vest de Bahmut, și confruntându-se cu brigada 200 de puști motorizate a gărzii separate ruse a Corpului 14 Armată, adică flota de nord, la nord-est de Bohdanivka, 5 km de Bahmut. Forțele convenționale ruse, cum ar fi Brigada 72, separată de puști motorizate, încearcă fără succes să recâștige pozițiile pierdute și să răspundă la contraatacurile ucrainene pe flancurile Bahmutului, acțiuni care sunt în concordanță cu evaluarea Institutului pentru Studiul Războiului că forțele ucrainene au recâștigat inițiativa tactică în jurul Bahmut. Statul major ucrainean a raportat că forțe convenționale ruse au efectuat operațiuni ofensive fără succes la sud de Ivanivske, 6 km vest de Bahmut, în direcția Hrihorivka, la aproximativ 6 km nord-vest de Bahmut, și în direcția Bilahora, 12 km sud-vest de Bahmut. Iar bloggerii militari ruși au remarcat de asemenea atacurile eșuate ale Rusiei asupra flancurilor Bahmutului. Institutul a prognozat anterior că operațiunile ofensive ale grupării Wagner vor culmina probabil după luni de luptă urbană de uzură și este puțin probabil ca Wagner să continue să lupte dincolo de Bahmut în starea sa actuală epuizată. Institutul a mai evaluat că forțele Wagner se apropiau de apogeu atunci când au decis să lupte în orașul Bahmut.
forțele Wagner au fost capabile să continue operațiunile ofensive peste acel punct culminant, deoarece forțele regulate ruse au preluat responsabilitatea pentru flancurile Bahmutului, permițându-i grupării Wagner să se concentreze asupra luptei urbane. Forțele Wagner au început să dea semne că nu vor putea continua operațiunile ofensive dincolo de orașul Bahmut, cel puțin de la sfârșitul lunii decembrie 2022. Un blogger militar rus a susținut pe 21 mai că forțele Wagner nu au atacat direct Kromove și Ivanivske, așezări aflate imediat la vest și sud-vest de Bahmut, de când au capturat Bahmutul. Comandantul batalionului Vostok, Alexander Khodakovski, a declarat că, conduși de capul lor, de inerția ofensivei, forțele ruse nu au vrut să recunoască prompt epuizarea potențialului ofensiv rusesc și nu au avut grijă să pună la punct apărările necesare în zonele capturate. Fostul ofițer rus Igor Girkin, șeful patrioților furioși, a declarat că forțele ruse sunt acum epuizate după ce s-au angajat decisiv să câștige o bătălie inutilă pentru Bahmut și a susținut că mercenarii epuizați Wagner s-au oprit imediat la periferia Bahmutului în timp ce se târau până la granița administrativă a orașului. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 21 mai. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare, dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.